Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre un sistem interesant, aș putea spune, pe nume Diaxa Summer Edition Powered by Gigabyte. Și după cum numele spune, este un sistem cu placă de bază Gigabyte și bineînțeles placă video Gigabyte. Este un sistem care promite o performanță decentă în ceea ce privește gamingul, dar și alte activități orientate către productivitate. Hai să vedem ce componente avem și bineînțeles îl testăm, ne jucăm și după aia tragem o concluzie ca de obicei. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dincolo de panoul de sticlă găsim un procesor Ryzen 5 1600 răcit stock, montat pe o placă de bază Gigabyte A320M cu o placă video Gigabyte GTX 1660, iar RAM-ul este Adata XPG Dual Channel de 16 GB, ce rulează la o frecvență de 3000 de MHz. Pe partea de stocare avem un singur SSD destul de baban, Patriot Burst de 960 de GB. Carcasa este o carcasă Segotep cu panou lateral din sticlă și ventilatoare stock RGB, iar componentele sunt alimentate de o sursă de 550 de W. Înainte de a ne uita la testele sintetice, hai să vorbim puțin despre această placă grafică. Este o placă grafică de buget ce este mai recent ieșită pe piață. Și care este logica din spate? Practic, Nvidia avea nevoie să lanseze un nou produs pentru segmentul acesta de buget. Practic, 1660, sau mai bine spus seria 1600, a înlocuit seria veche de 1000. Și în practică, să spunem așa, 1660 este cu o idee mai puternic decât 1060. Deci, practic, nu câștigi foarte multă performanță, dar au avut nevoie și de un upgrade în ceea ce privește tehnologia. Pentru că a trecut ceva timp de la lansare, merită să cumperi un 1660 în detrimentul lui 1060. De ce? Pentru că prețurile sunt undeva cam pe la aceeași sumă de bani. E bine, în momentul în care am o placă nouă, sau mai bine spus am un produs nou pe piață, am și suport pentru drivere mult mai buni. Iar după ce a trecut mai multă vreme de la lansarea acestei plăci grafice, e bine, optimizarea driverelor are ceva de spus. Și sincer să fiu, avem o performanță destul de bună pentru jocuri Full HD. Iar noi vom testa toate jocurile la această rezoluție pe acest sistem. Acum, hai să ne uităm la testele sintetice. Hai să începem cu Firestrike. 11.714 puncte scorul general și 13.558 de puncte scorul pentru placa grafică. În TimeSpy am scos 5.532 de puncte scorul general, iar cel pentru placa grafică 5.578 de puncte. Iar în final avem și Cinebench pentru single core 343 de puncte și pentru multicore 2474 de puncte. Haideți să ne jucăm și GTA 5, unde am dat totul pe High, mai puțin MSA X2 și Reflection MSA tot pe X2. În rest totul este dat pe High și bineînțeles aceste trei setări cu Population Density, Variety și Distance Scaling. Mi-a luat o engleză, razna. Așa, avem 55 de grade în placa grafică cu 42 de grade în procesor. De asemenea, procentajul de utilizare este de 69-70% în placa grafică și 35-47% în procesor. Avem undeva între 70 și 80 de cadre pe secundă, ceea ce mi se pare foarte bine. Texturile arată impecabil, bineînțeles, la rezoluție Full HD. Bine, probabil puteam să testăm și la 2K, dar deja era prea mult și nu cred că aveam o stabilitate foarte mare. Băi, din mașina asta nu-mi place deloc cum se conduce. Ia uite-mă, Bă, ce faci? Ia... Nu cred așa ceva. Văd că am crescut la 98-99 de cadre pe secundă seara, nu înțeleg de ce, pentru că practic sunt lumini care trebuie, bineînțeles, randate, nu aprinse în acest caz. Dar sunt ceva mai puține reflexii, văd că din nou am scăzut la 70. Dar per total jocul se mișcă foarte bine, nu are lag, nu are sacadări, nu strănută, nu sughiță, nu se poartă urât deloc. Experiența de gameplay este cât se poate de fluidă și este, sincer să fiu, o plăcere de a te juca. Acum, revenind la ceea ce spuneam eu mai devreme despre
1660. Practic nu este o placă video atât de rea, chiar dacă este o placă video pentru buget, sau mă rog, este o placă video destul de ieftină în comparație cu ce există pe piață și cu performanța acelor plăci, însă la Full HD în GTA 5 se mișcă extraordinar de bine, sincer. Este o alegere bună pentru casual gaming sau pentru persoane care nu sunt extraordinar de pretențioase în ceea ce privesc jocurile. Haideți să ne jucăm și PUBG. În momentul acesta rulăm Full HD, full screen, cu totul dat pe high, bineînțeles V-Sync-ul oprit. Am aterizat cât se poate de prost, acolo sunt câțiva inamici, acolo, tocmai ce l-am văzut că fugea de nebun și am așteptat să mă duc până într-o zonă unde nu aterizează așa mulți, dar se pare că am fost înconjurat. 72 de grade în placa grafică cu un procentaj de utilizare de 92-93%. Procesorul stă în 43 de grade și este folosit undeva între 20 și 30%. Văd că are câteva picuri și până în 40%, dar nu este absolut nicio problemă. Temperaturile sunt ok, procentajele de utilizare sunt ok, sarcina foarte mare, sarcina cea mai mare este luată de, sau este preluată de placa grafică. Așadar, procesorul nu are absolut nicio treabă. Mai ales că stă în 43 de grade, este răcit stoc, deci este mai mult decât suficient. Acum să încercăm să nu murim, pentru că sunt poziționat cât se poate de aiurea. Deci mă ascund pe aici să nu mă vadă nimeni. Uite o armă aici. Este. În ceea ce privește experiența de gameplay, mie mi se pare una plăcută, mai mult decât plăcută, în ideea în care totul se mișcă bine, nu avem lag, nu avem sacadări, toate elementele sunt randate corect și corespunzător, așadar nu văd unde ar fi problema. Am găsit și o mașină funcțională, era a unui jucător, era găsită pe undeva prin spate și a furat-o înainte să aterizez eu cu parașuta și de asta știam eu că e o mașină pe undeva, nu s-a putut abține să nu o piardă. I-am furat mașina. Asta este. Am pornit și Battlefield 5, iar aici situația este puțin diferită. Mergem în modul full screen, Full HD la 143,86, mă rog, 144 de Hz. Hai să mergem la Advanced, iar aici sunt niște setări custom. De asemenea, nu folosim DX12, folosim DX11 în continuare. Și vă las aici să vă uitați la setări, pentru că sunt câteva date pe high, câteva date pe medium și așa mai departe. Prin magia editului am intrat direct în joc și cu combinația aceasta de setări, sincer să fiu, nici nu se observă, sau mai bine spus doar un ochi antrenat ar putea vedea diferența între aceste setări și totul dat pe high sau ultra. Dar jocul se mișcă foarte bine, temperaturile sunt afișate pe ecran și după cum puteți observa sunt în limita decenței, aș putea spune. Sunt niște temperaturi foarte bune, cu mențiunea că procesorul este destul de forjat, să spun, adică stă în 75-78%, iar placa grafică în 93-97% am văzut la un moment dat procentajul de utilizare. Așadar, jocul acesta este destul de solicitant pentru acest sistem, dar ce apreciez foarte mult este că și placa grafică, cât și procesorul se țin foarte bine, țin pasul cu acest joc și nu au absolut nicio problemă în a-l rula fără sacadări. Se țin foarte bine, țin pasul cu acest joc și nu au absolut nicio problemă în a-l rula fără sacadări. Mai departe mergem în Anthem, iar aici aveți pe ecran afișate din nou graficele care sunt date pe custom cu combinații de high și câteva elemente pe medium, cum ar fi mesh quality, lightning quality, effects quality și post-processing quality. De asemenea, rulăm tot în modul full screen, full HD. Acum, hai să vorbim și despre performanța acestui joc. Bineînțeles, ar trebui să fug undeva unde să pot să vorbesc liniștit. Văd că sunt urmărite de urătanie de genul. Avem 78 de grade în placa grafică cu 95% procentajul de utilizare, 52 de grade în procesor cu 54 procentajul de utilizare. Ceea ce mi se pare destul de interesant, destul de bun.
acest procentaj, avem între 70 și 80 de FPS-uri și trebuie să ținem cont de faptul că acest joc este destul de nou ieșit pe piață. Așadar are niște cerințe foarte mari sau este destul de greu pentru diferite sisteme, însă acesta pe care îl avem aici lângă noi face față cu brio și acestui joc. În această combinație de setări, eu personal consider că este o experiență plăcută de gameplay, atâta timp cât nu se blochează și nu sacadează. În final ne jucăm și Apex Legends. Jocul acesta se mișcă foarte bine. Hai să ne ascundem puțin aici să vedem ce setări avem. Mergem la video. Texture streaming very high, bineînțeles Full HD cu VSync disabled și sunt majoritatea opțiunilor date pe high. Cum ar fi, de fapt nu că majoritatea opțiunilor sunt date pe high, totul este dat pe high. Din punctul meu de vedere se mișcă foarte bine. Avem 77 de grade în placa grafică cu 49 de grade în procesor. Proporțiile de utilizare sunt decente, 97% placa grafică și 35-30% procesorul. Așadar, majoritatea sarcinii este preluată de acceleratorul grafic și nu are load foarte mare procesorul în acest joc. Avem între 90 și 100 de cadre pe secundă, ceea ce este foarte bine pentru acest 1660. Dar sincer să fiu, per total, în toate aceste jocuri pe care noi le-am testat astăzi, eu sunt mulțumit cu performanța acestui sistem. Chiar recomand configurația aceasta pentru cineva care vrea să se joace casual, dar vrea să aibă și o experiență vizuală cât de cât decentă, dar din punctul meu de vedere este undeva peste limita decenței în ceea ce privește plăcerea de a vizualiza conținutul pe acest sistem. De asemenea, dacă ai un monitor Full HD destul de bun, poți să te bucuri de o experiență de gameplay chiar plăcută. Și ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Iar acum este momentul să vorbim puțin despre acest sistem. Părerea mea personală este undeva între bine și foarte bine pentru segmentul acesta de preț. Și de ce spun acesta? Gândește-te așa, ai un telefon mid-range care are o cameră bună, se aude bine, are un display bun, dar nu are cel mai puternic procesor, nu are nici cel mai puternic accelerator grafic, dar rulează PUBG, rulează Asphalt și rulează absolut orice altă aplicație arunci în el. E bine, cam așa este și acest sistem. Chiar dacă pe hârtie nu pare o bestie de sistem, în viața reală, sau mai bine spus într-un scenariu în care te joci mai multe jocuri și mai multe genuri de jocuri care necesită diferite tactici sau diferite preferințe pe care ar putea să le aibă fiecare gamer în parte, e bine, acest sistem este în stare să livreze la o rezoluție Full HD cu detalii pe maximum sau pe mediu sau combinații între acestea două. Așadar, din punctul meu de vedere, ar fi sistemul perfect pentru cineva care se joacă casual sau cineva care vrea să se joace chestii precum CSGO, Fortnite sau alte jocuri competitive care nu necesită neapărat foarte multă putere de procesare. Plus, întotdeauna poți să dai toate detaliile pe minimum ca să câștigi mai multe FPS-uri. Ca o notă de final, am putea spune că Nvidia și-a spălat păcatele cu ultimele update-uri de drivere pentru 1660, așadar este o alegere bună pentru cei care au un buget destul de limitat. Întotdeauna Ryzen-ul a fost ceva mai ieftin decât Intel-ul și are o performanță destul de decentă, așadar acest sistem păstrează costurile destul de mici pentru a livra o performanță destul de bună sau mai mult decât limita decenței sau limita acceptabilității. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Diaxa Summer Edition Powered by Gigabyte. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!